Ce ai face dacă ai avea doar șansa de a schimba o viață? Într-o clipă, un act de vitejie poate transforma destinațiile și poate crea legături imposibile. Pregătește-te pentru o poveste de curaj, sacrificiu și răscumpărare care îți va atinge inima. Rămâneți cu noi până la sfârșit și aflați cum un gest simplu poate face toată diferența. Miguel s-a trezit înainte de zori, așa cum făcea în fiecare zi. Camera mică pe care a împărtășit-o cu mama sa, Clara, părea și mai strânsă în acea dimineață rece. Pereții erau simpli, căptușiți cu un tapet vechi care s-a desprins în anumite puncte, dezvăluind tencuiala din spate. O tăcere grea atârna în aer, ruptă doar de sunetul moale al respirației neregulate a lui Clara. Singura pătură subțire care o acoperea nu a fost suficientă pentru a îndepărta frigul care a dominat mediul. Miguel s-a mișcat încet, alunecând din pat cu grijă maximă pentru a nu face zgomot. Mama lui, care dormise într-un mod neliniștit, fusese bolnavă de luni întregi. Tusea care a răsunat în tăcerea camerei a fost o amintire constantă a stării sale. Clara, cândva o femeie vibrantă și puternică, era acum palidă și fragilă, un prizonier al unei boli care o consuma încet. Tratamentul a fost scump, iar medicamentele în special. La doar 10 ani, Miguel avea deja responsabilități pe care niciun copil nu ar trebui să le suporte. Nu a avut timp pentru joc sau studii ca ceilalți băieți de vârsta lui. Viața lui s-a redus la o luptă zilnică pentru a obține suficienți bani cu vânzări de fructe la târg, în speranța că fiecare monedă poate fi schimbată pentru câteva zile de viață mamei sale. Miguel și-a pus repede tricoul care era deja mic și adidașii bătuți care îi strângeau picioarele în creștere. Și-a luat geanta cu fructe atent ordonate cu o seară înainte și s-a pregătit să plece. Dar înainte de a părăsi camera, s-a oprit o clipă. Privirea lui a aterizat pe Clara, care tusea ușor în somnul tulburat. Fața ei era coborâtă, cercurile adânci întunecate și pielea palidă a denunțat greutatea bolii. Chiar și cu ochii închiși, înfățișarea Clarei părea încordată, ca și cum chiar în visele ei se lupta cu ceva mai mare. Miguel știa că banii pe care i-ar putea obține din vânzarea fructelor la târg ar acoperi doar costurile medicamentelor. Încercase deja totul: economisirea, vânzarea mai multor fructe, lucrând la alte duze, dar nimic nu părea a fi eficient. Chiar și așa, a continuat. A fost ceea ce știa să facă, ceea ce considera el singura lui alegere. Când a plecat de acasă în acea dimineață rece, cu soarele încă timid la orizont, Miguel nu și-a imaginat că acea zi îi va schimba viața pentru totdeauna. Târgul începea deja să prindă viață când a sosit. A organizat cu atenție fructele în malul său, fiecare aranjat să arate proaspăt și atractiv. Mișcarea era încă mică, așa cum se întâmpla întotdeauna la primele ore ale dimineții. El a profitat de ocazie pentru a observa oamenii din jur, gospodine, muncitori grăbiți și din când în când pe cineva care ieșea în evidență pentru că purta haine mai sofisticate, distrugând simplitatea locului. "Bună dimineața, Miguel! Ai sosit devreme astăzi, nu?" a exclamat dona Lucia, o doamnă cu părul cenușiu și ochii minunați care vindea legume în cortul de lângă ea. "Bună dimineața, dona Lucia! Ca întotdeauna, nu? Fructele nu se vând singure," a spus Miguel într-o glumă, încercând să deghizeze oboseala în vocea lui. El a continuat să își organizeze cu atenție fructele, punând mereu cele mai proaspete pe primul loc. Miguel învățase arta vânzării la târg în timp. Modul său sincer și atenția pe care le acorda clienților i-au câștigat încrederea tuturor celor care treceau prin cortul său. Chiar și cei care nu cumpărau întotdeauna lăudau băiatul pentru efortul și dăruirea lui. "Astăzi, aceste mere sunt o frumusețe," a spus domnul Petru, un bărbat în vârstă, în timp ce lua fructele cu mâinile tremurate. "Le poți lua, domnule Petru. Sunt sigur că îți vor plăcea și voi face un preț special pentru tine," a răspuns Miguel, împachetând fructele cu grijă maximă. Mișcarea la târg a fost încă agitată, cu oamenii care veneau și plecau, conversațiile amestecându-se cu sunetul corturilor. Miguel, în ciuda tuturor, a rămas concentrat pe vânzările sale,
urmărind clienții și având grijă de detalii. Dar, dintr-o dată, ceva ciudat a atras atenția lui în mijlocul acelei confuzii de sunete și voci. A auzit un zgomot metalic îndepărtat și mai rapid. S-a întors repede spre zgomot, iar când ochii i-au găsit sursa de sunet, inima i s-a oprit aproape. O mașină se deplasa pe strada îngustă, claxonul sunând disperat. Era clar că șoferul a pierdut controlul. Vehiculul clătina înainte și înapoi cu viteză mare, avansând direct spre locul unde treceau mai multe persoane. Miguel era tensionat, ochii lui atenți încercând să înțeleagă gravitatea situației. Și-a întins gâtul, ridicându-se pentru a încerca să vadă ce se afla înainte. Atunci a văzut, în mijlocul străzii, o fată probabil de la vârsta lui, distrasă cu telefonul mobil în mâini. Nu și-a dat seama de pericolul care se apropia rapid. Mașina fugită era deja foarte aproape. Timpul părea să încetinească, iar panica a preluat-o pe Miguel. Fără să se gândească de 2 ori, a aruncat fructele pe care le ținea și a alergat cu toată puterea, simțind pulsul adrenalinei în fiecare mușchi al corpului său. Când era la câțiva pași de fată, ea și-a întins brațul și a apucat-o strâns la încheietura mâinii, trăgând-o din drum. În ultima secundă, mașina s-a apropiat atât de mult încât vântul a ridicat părul lui Miguel. El și fata au căzut la podea trecând prin impact. Era în stare de șoc, cu fața palidă și ochii largi, încercând totuși să înțeleagă ce tocmai se întâmplase. Următorul haos a fost instantaneu. Oamenii din jur au oprit ceea ce făceau. Unii au alergat să ajute, în timp ce alții au urmărit doar cu gurile deschise. Tăcerea momentană a fost curând umplută de murmuri și exclamații prin surprindere. "Tu m-ai salvat!" a murmurat fața cu ochii ei încă largi, plini de necredință. Înainte ca Miguel să poată răspunde, un bărbat înalt, bine îmbrăcat, cu părul gri meticulos aranjat, a venit între mulțime. Era Eduardo, tatăl fetei. A sosit gâfâind și, văzându-și fiica pe podea, s-a prăbușit în ușurare și îngrijorare, îngenunchind lângă ea și trăgând-o spre o îmbrățișare strânsă, respirația gâfâind, denunțând frica care îl domina. "Dumnezeule, Luana, ești bine? Te-ai rănit?" a întrebat Eduardo, vocea tremurând de emoție. "Nu am nimic, tată. Eu nici măcar nu am văzut mașina dacă nu era pentru el," a spus Luana, privind cu admirație la Miguel, care încă gâfâia lângă el. Eduardo a stat încet, cu ochii strălucitori de recunoștință, și s-a întors spre Miguel. "Băiete, tu m-ai salvat pe fiica mea. Nici nu știu cum să-ți mulțumesc," a spus el, vocea tremurând de emoție. A scos repede portofelul din buzunar, luând un pachet de note și întinzându-l băiatului. "Te rog, acceptă-le. Este cel mai puțin pe care îl pot face." Miguel s-a uitat la bani, dar un nod i-a strâns gâtul. Nu părea corect. Nu făcuse ceea ce făcea pentru bani. Ochii lui s-au întors spre Eduardo și a răspuns ferm, încă recuperându-se de la panică. "Eu nu pot accepta, domnule. Am făcut doar ceea ce trebuia făcut." Eduardo a tăcut o clipă, surprins și confuz. A insistat, împingând banii spre băiat, dar Miguel s-a retras, clătinând din cap, așa că a respirat adânc, vocea lui ezitantă, dar hotărâtă. "Dacă vreți să mă ajutați, există ceva mai important decât banii." Miguel s-a oprit, simțind greutatea propriilor sale cuvinte. "Mama mea este foarte bolnavă. Tot ce am nevoie este să obțin tratamentul pentru ea, dar medicamentele sunt prea scumpe." Cuvintele lui Miguel l-au lovit pe Eduardo ca o lovitură neașteptată. Expresia de pe fața lui s-a schimbat instantaneu. S-a uitat la băiat, cum dacă ar fi o versiune a lui în urmă cu mulți ani. Tăcerea care a urmat a fost întreruptă doar de sunetele îndepărtate ale târgului. Eduardo a stat, contemplând băiatul din fața lui, în timp ce cuvintele lui Miguel răsunau în mintea lui, aducând înapoi amintiri pe care le îngropase cu mult timp în urmă. Smerenia și determinarea băiatului au stârnit ceva în el. Păstrând notele înapoi în portofel, Eduardo și-a dat seama că cererea lui Miguel era mult mai mare decât orice sumă de bani ar fi putut acoperi. "Cum se numește mama ta?" a întrebat Eduardo, vocea lui mai calmă și mai controlată. "Clara,"
a spus Miguel încă precaut, fără să știe la ce să se aștepte. Este profesoară, dar acum abia se poate ridica din pat. Fac tot ce pot pentru a obține medicamentele, dar este greu. Eduardo a respirat adânc, în timp ce amintirile propriei sale copilării îi inundau mintea. Știa cum este să lupți pentru cei pe care îi iubești, pentru a asigura minimul necesar pentru a supraviețui. Ochii lui s-au înmuiat și a pus o mână fermă, dar amabilă, pe umărul lui Miguel. Ai un curaj admirabil, Miguel. Înțeleg ce treci mai mult decât crezi, a spus Eduardo, oprindu-se ca și cum ar reflecta profund. Dacă îmi permiți, te voi ajuta pe mama ta în modul corect. Am resurse care pot face mult mai mult pentru ea decât poți face singur. Miguel s-a încruntat, neștiind ce avea de spus Eduardo. Mă vei ajuta pe mama mea? A întrebat el cu vocea tremurândă, neputând să creadă complet ce a auzit. Da, a răspuns Eduardo cu încredere. Nu doar cu medicamente, ci și cu un tratament complet. Dețin un spital în orașul vecin. Pot garanta că ea va primi cea mai bună îngrijire posibilă. Eduardo a zâmbit ușor, observând surpriza în chipul lui Miguel, care părea să lupte pentru a accepta ceea ce tocmai a auzit. În plus, trebuie să te întorci la studii. Un băiat de vârsta ta nu ar trebui să-și facă griji pentru atâtea lucruri. Miguel a clipit, încercând în continuare să asimileze generozitatea neașteptată. Studiile, spitalul, totul pare mult dincolo de realitatea mea. Cu câteva minute în urmă vindeam fructe pentru a supraviețui, iar acum mă confruntam cu o șansă care să-mi schimbe viața și a mamei mele. Dar dacă mama mea nu se îmbunătățește, ce se întâmplă dacă nu-mi permit mai târziu? A întrebat Miguel, frica de a crea speranțe false, strângându-și inima. Nu voia să se agațe de o promisiune imposibilă. Eduardo a clătinat din cap cu o privire senină. Nu-ți face griji, Miguel. Trebuie doar să ai încredere. Mama ta va primi grija de care ai nevoie și vei avea șansa de a fi copil așa cum trebuie. Există mult mai mult în viață dincolo de responsabilitățile pe care le porți acum. Clara, care a rămas tăcută până acum, s-a uitat la Miguel cu un zâmbet încurajator. Va fi bine, Miguel. Studiezi într-o școală excelentă și poți merge cu mine. Te voi ajuta să te adaptezi. Vei vedea, totul se va îmbunătăți, a spus fata, încercând să scutească greutatea acestei decizii. Miguel s-a uitat la Luana, încercând totuși să asimileze situația. Cuvintele ei amabile erau importante, dar frica de a-și dezamăgi mama sau pe sine însuși încă cântărea pe umeri. Cu toate acestea, ceva din el a spus că poate asta a fost șansa pe care o aștepta atât de mult. Eu nu știu ce să spun, a început Miguel, vocea tremurândă de emoție. Dacă într-adevăr poți ajuta mama mea, accept. Vreau doar să o văd bine. Eduardo a zâmbit, o ușurare vizibilă pe fața lui. Excelent! Să rezolvăm acest lucru, să ne asigurăm că mama ta primește cel mai bun tratament și ai șansa de a fi ceea ce ar trebui să fii cu adevărat. S-a întors și a luat telefonul mobil din buzunar. Acum voi face câteva apeluri. Într-o oră, o echipă medicală va fi acasă. Totul va începe să se schimbe. Miguel abia putea crede ce auzi. Totul se întâmpla prea repede. Stătea urmărind cum Eduardo vorbea la telefon, aranjând totul imediat. Alături de el, Luana avea un zâmbet moale, urmărindu-l cu empatie. Ai făcut ceva uimitor astăzi. Mi-ai salvat viața, iar acum mama ta va avea de asemenea șansa de a fi salvată. Aceasta este soarta, nu crezi? A spus Luana, încercând să-l mângâie pe Miguel. Miguel s-a uitat la ea, încă cu gânduri confuze, dar o scânteie de speranță începea să strălucească în el. Am făcut doar ceea ce ar face cineva, a răspuns, încercând să nu exagereze acțiunea lui. Poate, a spus Luana cu blândețe, dar oricum mă bucur că ai fost tu. Acum să facem totul să funcționeze pentru mama ta. La scurt timp după aceea, Eduardo a închis telefonul și a vorbit din nou cu Miguel. E în regulă. Echipa medicală merge la tine acasă într-o oră. Ne duceți acolo pentru a vă întâlni cu mama? Miguel a dat din cap,
încă uimit de întoarcerea bruscă a evenimentelor. Acesta ar fi începutul unei noi călătorii, una pe care nu și-a imaginat-o niciodată. În timp ce mergeau împreună pe străzile care duceau la casa lor, Miguel a rămas tăcut, cu ochii fixați pe podeaua pietruită. Gândurile lui erau prea confuze pentru a forma cuvinte. Propunerea lui Eduardo părea de necrezut, dar o parte din Miguel era încă reticentă să o creadă complet. Viața fusese atât de grea acolo, încât nu știa dacă ar putea avea încredere în vești bune, fără să se aștepte ca ceva să nu meargă prost. Eduardo, pe de altă parte, îl privea pe băiat cu atenție. În Miguel a fost ceva care l-a atins profund. Poate curaj, determinare sau poate reflectarea propriului trecut. Ca tânăr, Eduardo a cunoscut și duritatea vieții, iar această experiență l-a făcut să vrea să-l ajute pe Miguel într-un mod care depășea caritatea. Când au ajuns la casa lui Miguel, Eduardo nu a putut să nu observe starea construcției mici. Pereții de cărămidă la vedere aveau fisuri, iar acoperișul părea să aibă nevoie de reparații urgente. Era o casă umilă, cu o mică grădină dezordonată în față. Miguel s-a oprit înaintea ușii, respirând adânc. Înainte de a intra, el încă nu știa cum va reacționa mama lui la toate aceste știri. "Aici trăim," a spus Miguel cu un ton timid în voce, în timp ce deschidea ușa încet, dezvăluind interiorul simplu al casei. Spațiul era mic, cu mobilier vechi și purtat, dar totul era impecabil curat și bine organizat. Mirosul de ceai din plante a umplut aerul din bucătărie, unde un ibric fierbea încet pe sobă. Eduardo a urmărit mediul cu respect, ochii lui călătorind peste fiecare detaliu. "Locul tău are o energie specială," a spus Eduardo cu o privire atentă. "Uneori, ceea ce contează nu este dimensiunea sau luxul, ci dragostea și efortul pe care le depunem în ceea ce avem. Știu că casa nu este perfectă, dar este tot ce ai." S-a apropiat de camera în care Clara se odihnea și a bătut cu atenție ușor pe ușă. "Mamă, eu sunt. Am sosit cu un prieten," a spus Miguel în timp ce deschidea ușa încet. Camera era mică și slab luminată, cu un singur pat și o masă lângă el. Clara se întinse, ochii ei semideschiși și respirația grea, dar zâmbi când își văzu fiul intrând. În ciuda slăbiciunii cauzate de boală, în ochii ei era o strălucire de mândrie, reflectând imensa iubire pe care o simțea pentru Miguel. "Prietene," a repetat Clara cu o voce răgușită, încercând să se așeze pe pat, dar fără suficientă forță. Miguel s-a apropiat rapid pentru a o ajuta, sprijinindu-și cu atenție mama. Eduardo, care a urmărit îndeaproape scena, s-a apropiat. "Bună ziua, Clara! Numele meu este Eduardo," a spus el pe un ton calm și respectuos. "Am auzit despre situația ta prin Miguel și vreau să știi că te voi ajuta să te recuperezi. Voi asigura că veți primi cel mai bun tratament medical, iar copilul tău poate reveni la studii fără să-ți faci griji pentru nimic altceva." Clara s-a uitat la Eduardo și la Miguel, încercând totuși să dea în judecată ceea ce asculta. "Nu-mi permit," a spus ea cu o voce scăzută și obosită, ca și cum fiecare cuvânt ar fi fost un efort. Eduardo a zâmbit amabil. "Nu trebuie să-ți faci griji, Clara, o meriți, iar Miguel este un băiat uimitor. Astăzi mi-a salvat viața fiicei mele. Este cel mai puțin pe care îl pot face." Ochii Clarei s-au umplut de lacrimi când a auzit asta. Știa întotdeauna că fiul ei era special, dar auzind recunoașterea lui Miguel din partea unui străin, lacrimile au început să-i curgă pe față. A încercat să vorbească, dar emoția a oprit-o. La rândul său, Miguel a simțit un nod în gât, văzându-și mama atât de emoționată. "Mamă, totul va fi în regulă, vor avea grijă de tine, te vei îmbunătăți," a spus Miguel cu o voce tremurătoare, dar plină de speranță. Luana, care a urmărit totul de la distanță, a simțit o presiune în inimă, văzând dragostea dintre mamă și fiu. A fost ceva ce nu a mai văzut niciodată atât de îndeaproape. Chiar și cu tot confortul și siguranța pe care le oferea viața ei, știa că tatăl ei avea dreptate să vrea să ajute acea familie. În timp ce vorbeau, o echipă medicală a venit acasă, aducând echipamente și medicamente. Ei au examinat-o cu atenție pe Clara,
în timp ce Eduardo a explicat situația. Camera strânsă era și mai mică, cu mișcarea medicilor, dar Miguel a urmărit totul cu un amestec de ușurare și nervozitate. Era greu de crezut că după atât de mult timp lupta, acum erau oameni care puteau schimba cu adevărat situația. Va fi în regulă, a spus unul dintre medici după ce a verificat semnele vitale ale lui Clara. Cu un tratament adecvat, ea are șanse mari de recuperare. Cuvintele doctorului au fost o imensă ușurare pentru Miguel. S-a uitat la Eduardo, care era lângă patul mamei sale, urmărind totul cu o expresie serioasă, dar și plină de speranță. Pentru prima dată, într-o lungă perioadă de timp, Miguel a simțit că nu mai este singur. Clara, încântată, a ținut mâna lui Miguel, în timp ce lacrimile tăcute îi curgeau pe față. A încercat să vorbească, dar emoția a oprit-o. Miguel a strâns mâna mamei sale, simțind speranța să crească în inima ei ca niciodată. Va fi bine, mamă. Vor avea grijă de tine, a spus Miguel cu o voce tremurătoare, dar plină de speranță. Eduardo, observând schimbul dintre mama sa și Miguel, a simțit ceva ce nu putea explica complet. A existat o legătură între acea familie și a lui, care a depășit recunoștința. Nu știa exact ce este, dar știa că trebuie să continue să ajute. Și în acea cameră mică s-a desenat un nou început. Speranța care părea îndepărtată a fost în sfârșit la îndemână, aducând cu ea promisiunea unei vieți mai bune, în care Miguel ar putea fi doar un copil și Clara, în sfârșit, ar putea primi îngrijirea de care avea atât de mult nevoie. Zilele următoare au fost intense. Clara a fost trimisă la un spital unde a început să primească tot tratamentul necesar. Eduardo a asigurat că toate cheltuielile au fost acoperite și că ea primește cea mai bună îngrijire posibilă. Miguel a simțit că trăiește într-un vis, văzându-și mama tratată și îngrijită de profesioniști, era ceva ce nu și-a imaginat că este posibil. Teama constantă de a o pierde a fost înlocuită treptat de speranța că ea se va recupera în sfârșit. Între timp, Eduardo a menținut un contact constant cu medicii care au avut grijă de Clara. El a făcut un efort să urmărească îndeaproape fiecare etapă a tratamentului, asigurându-se că nimic nu lipsește. Implicarea lui Eduardo nu a fost doar financiară, îi păsa cu adevărat de binele Clarei și al lui Miguel. Ceva din acest băiat a trezit în el un sentiment de empatie și responsabilitate pe care nu a putut să-l ignore. Într-o zi, în timp ce se afla în spital lângă Clara, Eduardo și-a dat seama că vrea să spună ceva. Ea era mai lucidă, cu ochii încă obosiți, dar cu o strălucire diferită, ca și cum speranța se întorcea încet. "Domnule Eduardo," a spus Clara cu o voce slabă, dar fermă, "nu știu cum să-ți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine și pentru fiul meu. Nu am cuvinte." Eduardo a zâmbit amabil, ținând mâna Clarei. "Nu trebuie să-mi mulțumești, Clara. Fac doar ceea ce orice om ar trebui să facă. Fiul tău este un băiat uimitor și am văzut în el curajul pe care l-au puțini oameni. Merită să aibă o viață mai bună, iar și tu." Clara a simțit ceva în pieptul ei, un amestec de ușurare și confuzie. Nu se aștepta niciodată ca cineva să știe atât de multe despre trecutul ei, mult mai puțin decât să înțeleagă și să o accepte în acest fel. Eduardo, realizând emoțiile ei, a decis să nu o preseze. S-a îndepărtat puțin, dar ceea ce îi era deja clar era că dorința lui de a ajuta acea familie depășea orice legătură cu trecutul. Începuse să simtă ceva mai profund pentru Clara, dar știa că trebuie să aibă răbdare. Acum a fost timpul pentru sprijin, nu pentru avansare. Miguel, observând schimbul dintre mama sa și Eduardo, a simțit o căldură în piept. Pentru prima dată a înțeles sacrificiul pe care Clara l-a făcut pentru el și acum și-a dat seama că cu ajutorul lui Eduardo nu mai erau singuri. După revelația despre trecutul mamei sale și adevărul despre tatăl său, Miguel a petrecut zile întregi absorbind potopul de emoții care l-au lovit. Știind că Marc, tatăl său, era o persoană tulburată, agresivă, cu un istoric de alcoolism, a adus un amestec de sentimente. În același timp, a simțit ușurare în înțelegerea motivelor pentru care mama lui a fugit pentru a-l proteja.
O scânteie de curiozitate a început să crească în el. Miguel a început să se întrebe cine este Marc. S-a schimbat? Este aceeași persoană pe care Clara a descris-o? Chiar cunoscând latura întunecată a tatălui său, ideea de a-l vedea, chiar și de la distanță, i-a ciocnit în minte. Au fost multe întrebări. Cum ar fi chipul lui acum? Ar trăi o viață obișnuită sau s-ar fi scufundat mai mult în dependență și agresivitate? Curiozitatea l-a deranjat și de-a lungul timpului a început să devină ceva ce nu mai putea ignora. Într-o după-amiază, în timp ce erau acasă, Miguel a decis să vorbească cu Clara. Știa că subiectul este delicat, dar trebuia să-și înțeleagă propriile sentimente. Văzând cum mama ei odihnea, s-a apropiat, încercând să găsească cuvintele potrivite. "Mamă," a început Miguel, ezitant. "Clara, știu că ai trecut prin multe cu tatăl meu și înțeleg de ce ai plecat. Dar nu mă pot opri să mă gândesc la cum este el acum." Clara s-a încruntat, îngrijorată. Știa că conversația va ajunge la un moment dat, dar încă nu era pregătită să se ocupe de ea. "Miguel, am înțeles curiozitatea ta, dar tatăl tău nu era o persoană ușoară. Era imprevizibil, exploziv. Am fugit cu tine pentru a te proteja. Nu am vrut ca el să te rănească, deoarece m-a rănit de atâtea ori," a răspuns Clara, vizibil îngrijorată. Miguel s-a uitat la mama sa cu înțelegere, dar în același timp inima lui era strânsă. Știa că ea încearcă să-l protejeze, dar asta nu a ușurat faptul că o parte din el era încă incompletă. În zilele următoare, curiozitatea lui Miguel a crescut. Neștiind ce să facă, a decis să vorbească cu Luana. Erau în curtea școlii, stând în umbra unui copac, în timp ce Luana îl asculta cu atenție. "Luana, am nevoie de ajutorul tău. Nu mă pot opri să mă gândesc la tatăl meu. Știu că a fost o persoană rea, dar ce se întâmplă dacă s-a schimbat? Mama mea se teme, dar am vrut să-l văd, chiar dacă era de la distanță," a spus Miguel, cu vocea joasă, aproape ca o izbucnire. Luana îl privea cu îngrijorare. "Miguel, ești sigur că vrei să faci asta? Mama ta trebuie să aibă motivele ei pentru a se teme și, dacă este încă periculos, poate fi foarte riscant." Miguel a oftat, privirea lui îndepărtată. "Știu că poate fi riscant, dar nu pot lăsa această curiozitate deoparte. Vreau doar să văd cum este el, cum este acum." Eduardo, care căuta răspunsuri despre trecutul Clarei, și-a dat seama de dorința lui Miguel. Hotărât să rezolve misterul, Miguel și Luana au început ancheta lor. El a dezvăluit că Marcos, fostul soț al lui Clara, și-a schimbat complet viața, devenind pastor al unei biserici dintr-un oraș din apropiere, dedicându-se credinței și ajutându-i pe ceilalți. Clara a fost uimită. "Nu am vrut niciodată ca Miguel să cunoască această parte a vieții mele. Marcos a fost o persoană dificilă la început, dar după ce a încetat să mai bea, viața lui s-a schimbat dramatic. Nu sunt gata să-l văd, dar dacă s-a schimbat cu adevărat, poate merită această șansă." Eduardo, respectând sentimentele Clarei, a promis că va organiza întâlnirea cu prudență și la momentul potrivit. Zile mai târziu, a decis să-i surprindă pe Miguel și Luana cu o vizită la biserica unde Marcos era pastor. Ajungând la biserică, Miguel, Eduardo și Luana au intrat în templul plin de oameni. Atmosfera liniștită și primitoare contrasta cu tensiunea pe care Miguel o simțea. Pe altar, Marcos stătea în picioare, citind cuvântul lui Dumnezeu. "Dumnezeu mi-a oferit o nouă șansă să trăiesc, o șansă de a fi un om mai bun. Ani de zile am fost pierdut, scufundat în dependență, rănindu-i pe cei pe care îi iubeam cel mai mult. Dar Domnul a întins mâna la mine și mi-a oferit ocazia de răscumpărare. Astăzi sunt un miracol viu și în fiecare zi vă mulțumesc pentru a-i ajuta pe cei care au nevoie de o cale, așa cum am avut nevoie într-o zi." Cuvintele lui Marcos au atins profund Eduardo, care s-a uitat la Miguel cu o inimă plină de emoție. Când s-a încheiat serviciul, Eduardo a apelat la Miguel. "Miguel, trebuie să-ți spun ceva," a spus el încet. "Marcos este tatăl tău. S-a schimbat, Miguel. A lăsat trecutul în urmă și s-a transformat în altcineva.
Astăzi aveți șansa să vă cunoașteți." Miguel și-a lărgit ochii, surprins. "Tatăl meu?" a întrebat el aproape fără voce. "Da, acesta este Marcos, tatăl tău. S-a schimbat," a spus Eduardo cu un zâmbet încurajator. Miguel a respirat adânc, încercând să accepte revelația. Ochii lui s-au stabilit pe Marcos, care vorbea cu unii membri ai congregației. Simțea un amestec de emoție și confuzie. "Nu cred, ești tatăl meu," a șoptit Miguel, vocea ruptă de emoție. Marcos s-a uitat la Miguel cu ochii largi. Miguel a fost paralizat pentru o clipă, lacrimile începând să se formeze în ochii lui. "Eu nu cred în asta." Miguel, fără cuvinte, s-a apropiat și fără ezitare l-a îmbrățișat pe tatăl său. Marcos, luat de emoție, a întors strâns îmbrățișarea plângând deschis. Momentul a fost pur și intens, o reuniune care părea imposibilă, dar împotriva tuturor probabilităților se întâmpla. "Te iert, tată," a spus Miguel, vocea lui tremurând. "Voiam doar să te cunosc." Marcos, de asemenea încântat, îl ținea pe Miguel în brațe. "Am fost un om teribil și regret că fiecare zi eram consumat de asta. Am vrut să fiu tatăl tău, dar nu am reușit. Iartă-mă." Întâlnirea a fost profund emoționantă pentru toți cei prezenți. Luana și Eduardo au urmărit atent, simțind greutatea emoțiilor în aer. Marcos, încă ținându-l pe Miguel, a mulțumit lui Dumnezeu în tăcere că i-a oferit această a doua șansă de a-l întâlni pe fiul său. După reuniunea emoționantă, lucrurile au început să ia o nouă direcție în viața de familie. Miguel și Marcos au început să se întâlnească mai des, împărtășind momente care pentru amândoi păreau o a doua șansă de a construi o legătură care le-a fost refuzată. Cu toate acestea, o componentă fundamentală lipsea în această reconciliere: Clara. Marcos, cu o inimă plină de pocăință și speranță, știa că pentru a merge mai departe trebuie să înfrunte trecutul cu Clara. Cu sprijinul lui Eduardo, a cerut o întâlnire cu ea într-un loc liniștit, unde puteau vorbi fără presiuni sau interferențe. Când au ajuns pe mica piață combinată, Clara a văzut-o pe Marcos așteptând-o. El era diferit, nu numai fizic, dar ceva din înfățișarea lui a transmis pace și regret. Văzându-l, inima Clarei s-a accelerat, numai din frică, ci pentru amintirea a ceea ce trăiseră împreună. "Marcos," a început el cu vocea lui tremurândă, "trebuie să-ți cer iertare, nu doar pentru cine am fost, ci și pentru toată suferința pe care ți-am provocat-o. Am fost un om teribil și regret profund fiecare zi. Înțeleg de ce ai fugit și îți mulțumesc că l-ai protejat pe Miguel. A crescut un băiat uimitor și acesta este meritul lui." Clara a respirat adânc, simțind cuvintele lui Marcos care cântărau în inima ei. L-a privit pentru o lungă clipă înainte de a vorbi, simțind că vindecarea pentru amândoi era acolo, în cuvintele nevăzute care ar putea fi în cele din urmă eliberate. "Marcos," a început cu un suspin tremur, "am dispărut pentru că mi-era teamă. Teamă de cine ai devenit, dependență, agresivitate. Nu am văzut nicio altă cale de ieșire. Tot ce am făcut a fost să mă gândesc la Miguel pentru a-l proteja de toate astea. Dar văzându-te acum, știind schimbarea ta, am înțeles că trecutul a fost lăsat în urmă. Am continuat, dar Miguel are dreptul să te vadă dacă te-ai schimbat cu adevărat." Marcos a eliberat un oftat profund, simțind o greutate uriașă din umeri. Cuvintele Clarei l-au lovit cu putere și știa că, în sfârșit, a găsit pacea pe care a căutat-o atât de mult. "Mulțumesc, Clara," a spus el cu lacrimi în ochi. "Nu mă așteptam la această iertare, dar sunt pentru totdeauna recunoscător. Promit că voi fi cel mai bun tată pe care îl pot fi pentru Miguel, dacă el vrea să mă vadă, dacă vrea să fie cu mine. Voi fi mereu aici, fără presiune, fără să forțez nimic. Vreau doar ca el să știe că poate conta pe mine." Clara a dat din cap, simțind sinceritatea în cuvintele lui Marcos. "Marcos, ai dreptul să construiești această relație și o voi susține, dar să păstrăm o anumită distanță pentru moment. Ceea ce s-a întâmplat între noi a fost în trecut și eu am continuat. Nu sunt gata să retrăiesc toate acestea, dar Miguel merită.
Marcos a fost de acord, înțelegând și respectând sentimentele Clarei. Înțeleg, Clara, în adevăr, nu vreau să intervin în viața ta, vreau doar ce este mai bun pentru Miguel. Odată cu acordul încheiat, Marcos și Clara s-au despărțit cordial, știind că această întâlnire a fost esențială pentru viitorul lui Miguel. Între timp, sentimentele lui Eduardo pentru Clara au început să înflorească mai profund. Din primul moment în care a decis să-și ajute familia, a fost ceva clar care l-a atras: puterea ei, dedicarea față de Miguel, modul în care a gestionat atâtea provocări fără a-și pierde demnitatea. Eduardo a început treptat să-și dea seama că afecțiunea lui pentru Clara a devenit ceva mai mult. Era îndrăgostit de ea. Ce nu știa era că Clara, fără să-și dea seama, a început să-l vadă diferit. Bunătatea cu care îl trata pe Miguel, sprijinul necondiționat, prezența constantă și solidă în viața lor, toate acestea o făceau să se simtă în siguranță alături de el. Clara nu plănuise să se îndrăgostească din nou, mai ales de cineva care era deja atât de implicat în viața ei, dar dragostea are propriile reguli. De-a lungul lunilor, relația dintre Clara și Eduardo s-a consolidat în continuare. Legătura care exista deja, bazată pe încredere și afecțiune, a devenit ceva mai profund. Curând, Clara și Miguel au început să locuiască la casa lui Eduardo. La sosirea la noua reședință, Miguel a fost impresionat de luxul și sofisticarea pe care nu le mai experimentase niciodată. Grădina extinsă, camerele spațioase, piscina strălucitoare sub soare, totul părea dintr-un vis. Eduardo, întotdeauna atent, a arătat că atât Clara cât și Miguel se simțeau complet acasă. Miguel, în ciuda admirației mari pentru Eduardo, a început să-l vadă și ca o figură paternă prezentă, pe cineva în care putea avea încredere în orice moment. Și chiar și cu noua viață, Miguel a continuat să-l întâlnească pe tatăl său, Marcos, în biserică. Au avut o relație bună, iar Marcos a fost recunoscător că fiul său creștea înconjurat de atâta dragoste și sprijin. Luana și Miguel au devenit inseparabili, iar zilele lor au fost pline de glume și râsete, bucurându-se de copilărie și adolescență cu ușurință și fericire pe care le meritau. Clara, acum într-un mediu de pace și stabilitate, a început să viseze la un viitor alături de Eduardo. Sentimentele ei pentru el au crescut doar de-a lungul timpului. Inevitabil s-a întâmplat ceea ce era de așteptat. Eduardo, care deja câștigase inima Clarei, a decis că este timpul să facă următorul pas. După luni de coexistență și dragoste reciprocă, el i-a cerut să se căsătorească, sigilând astfel uniunea pe care ambii știau că este adevărată și de durată. Clara, încântată și plină de fericire, a acceptat fără ezitare. Nunta lui Clara și Eduardo a fost o ceremonie frumoasă și simplă, dar plină de emoții. Au optat pentru ceva mai intim, înconjurați doar de prieteni apropiați și familie. Miguel, alături de Luana, era radiind, văzându-și mama atât de fericită. Știa că acest moment reprezenta nu doar unirea a două persoane, ci și consolidarea unei familii care acum se simțea completă. Viitorul părea plin de promisiuni. Clara, Eduardo, Miguel și Luana au format o familie unită, o adevărată fuziune de dragoste, înțelegere și reînnoire. Trecutul a rămas în urmă, iar toți au continuat înainte cu speranță și bucurie. Fiecare și-a găsit locul, iar împreună au încheiat ceea ce întotdeauna căutaseră: fericire durabilă. Dacă te-ai emoționat cu această poveste, nu uita să te abonezi la canalul nostru și să lași un like. Alătură-te comunității noastre și urmărește mai multe povești inspiratoare ca aceasta. Să construim împreună o lume plină de speranță și transformare. Înainte de a încheia, aș dori să mulțumesc tuturor celor care au urmărit această poveste. Vă mulțumesc foarte mult pentru sprijin și pentru implicare. Continuați să urmăriți poveștile noastre inspiratoare și să vă împărtășiți părerile. Până data viitoare,